Ne bucurăm de iarnă. Este ora 2 după masă și sunt minus 8 grade. Dimineața au fost minus 12. O temperatură relativ normală. Perioada aceasta ar trebui să fie minus 20 pe puțin. Sunt multe întrebări puse pe internet. Ce facem? Punem turte? Răspunsul este nu facem absolut nimic. Albina trebuie să ierneze. De curiozitate, intrați pe YouTube, scrieți în limba rusă albine iernate la minus 40 de grade. Și o să vedeți acolo câteva filmări din Siberia cu albinele iernate la minus 40 de grade, îngropate de zăpadă, fără turte, doar mierea care a fost lăsată din august. Intrați de curiozitate și vedeți și tipul de împachetaj pe care ei îl fac. O să deschid câteva capace. Ia uitați ce frumos stă. Gata, nu le mai deranjăm, e inutil, doar de dragul filmării am făcut lucrul acesta. Dragilor, probleme o să aibă cei care nu și-au făcut treaba. Da? Dacă au hrană, nu există niciun fel de problemă. Poate să fie minus 40 de grade. Dacă au hrană, nu există riscul ca albina să moară. Asta am vrut să vă arăt. Suntem pe data de 9 ianuarie. Frigul acesta o să mai țină vreo câteva zile la mine până duminică. Cam 10 zile să zicem. Nu este nicio problemă. Zăpada aceasta este nemaipomenită pentru pământ și frigul care a venit sunt lucruri normale. Vă salut și să auzim numai de bine.